ușor, pe margine, pe margine. Vei domnul. Bravo, Raul. Și cu stângul și cu... Lasă, mare. Vreau să încercați să pasați. Atât, nu vreau nimic altceva, da? Și să-și atenție, da? Vorbește. Primul rând să pasezi. Tot timpul mă uit să-mi iau adversarul. Da? Atât vreau, da? Nimic altceva. Cei mari. Dacă încearcă primul să păzeze, scot afară. Scot în joc și încerc să pasez la cel mai apropiat. Da? Vom începe așa, Raul în poate. Fundaș central la mine. Mijlocaș stânga. Ionuț, da? Ia uite ce față ai deși la. Ia uite, hai să... Hai la paște! Hai la paște! Nu te copii de el! Dacă la pas... Cal singur în zona liberă! Mai departe, ia Denis! Bravo, Sisică, centrarea direct! Bravo, Sică, bravo, Sică, bravo! Au, gata, pasă! Vine la pasă! Copii, Chiar respinge aici. Hai, în față, du-te la minge. E nepotul meu. Hei! Unde ați plecat? L-ați lăsat? Hai, Raul! Haide, Raul! Hei, hei! Bravo, bă! Hei, mai urcați în atac! Uite! Pleacă de acolo! Hai, Raul, în față! Hai în față, Raul! Raul! Hai sus! Hai spre poartă! Hai spre poartă! Așa! Hai la poartă! Du-te, mă! Hai, Raul, intră în el! Dă-i-ne! Bravo! Bravo! Hai înapoi! Hai! Hai la poartă! Haide! Dă-i-ne! Bravo! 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 Hai, Raul, hai! Așa! Du-te și în cap, mai fă și în partea. Așa! Păcălește-i, așa, fugi de lângă ei, lasă-l în pace! Fugi de lângă el, nu lăsa să te țină! Hai, Raul! Hai, Raul, lasă-l, fugi de lângă el! Fugi de lângă el, Raul! Raul! Așa, Raul, așa! Nu lăsa! Așa, mă, așa! Nu lăsa, Raul, nu lăsa! Haide! Hai la poartă! Așa, mă, nu lăsa să dea, intră în el! Uite, uite ce... Fugi la poartă! Hai, Raul! Fugi la poartă, Raul! Raul! Așa, Raul, așa! Nu lăsa! Așa, mă, așa! Nu lăsa, Raul, nu lăsa!